Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vă vom arăta cum ascuțim noi lanțul la drujbă cu pila. Pentru că tăind la lemne, lemnele sunt tari, unele din ele vedeți că au pământ pe ele pentru că așa au fost târâte prin pădure. Dacă lanțul la drujbă nu ne taie, ne chinuim în zadar cu tăiatul la lemne. Și pentru cei ce nu prea știu sau pentru cei ce taie pentru prima dată și folosesc drujba, încercăm să arătăm la cei interesați cum ascuțim lanțul la drujbă. Înainte de ne apuca să ascuțim lanțul la drujbă, ne luăm ori o oje, ori un marker, ori o vopsea ceva, să însemnăm primul dinte de unde plecăm cu ascuțitul. Acest dinte care îl însemnarăm este pe partea stângă a lanțului și după ce ascuțim lanțul până la capăt, toți dinții pe partea stângă, ne vom întoarce și vom pleca cu lanțul pe partea dreaptă. Și vom face un semn, iar de unde plecăm cu lanțul pe partea dreaptă cu ascuțitul la dinți. Rămâneți cu noi până la sfârșit și veți vedea toate etapele cum să ascuțim lanțul la drujbă. În primul rând, când ascuțim dinții la lanț, trebuie să ținem cont, să mergem cu pila drept, după cum avem unghiul. Deci, în această poziție, mergem până la capăt. Și în timp ce ascuțim, învârtim de pilă către exterior, adică să ne scoată dintele cu tăiatul spre exterior. La acest dinte îi dedurăm de 3 ori cu pila și trecem la următorul. Adică fiecare dinte o să îi dăm doar 3 pile. Doar atât de 3 ori. Adică dacă dăm la altul de 4-5 ori și la unul de 2-3 ori și nu ținem cont de treaba asta, lanțul nu va mai tăia drept în lemn. Și așa trebuie să ținem cont cât dăm la primul dinte să dăm la toți. Adică dacă am lanțul stricat mai mult, îi dăm de 3-4 ori, dar dacă dăm de 4 ori, dăm de 4 ori la toți dinții. Sau dacă dăm de 3 ori, dăm de 3 ori la toți dinții. Cum vă spusărăm, ținem cont de fiecare tură la pilă. Sunt și polizoare cu care putem să ascuțim dinții la lanț. Noi am avut polizor dintre ăsta, dar nu l-am mai folosit pentru că ne strică lanțul. Adică ne decălește dinții la lanț și se strică mult mai repede și îi și prăpădim mai repede decât cu pila. Pentru cei ce n-au ascuțit și ascult pentru prima dată, lanțul la fiecare dinte și fiecare dinte are câte un semn în poziția în care trebuie să tragem cu pila pe fiecare dinte. După ce am terminat cu prima parte a lanțului de ascuțit, vom face un semn pe partea cealaltă. Vom face un semn pe acest dinte. Și acum vom întoarce drujba să ne vie în poziție cum trebuie. Și tot așa trebuie să ținem cont de unghiul lanțului. De unghiul la fiecare dinte. Vom repeta același lucru ce făcurăm și pe partea altă până ajungem la semn iarăși. Menționăm că noi dedurăm la fiecare dinte de 3 ori. De 3 ori dăm și pe partea alaltă. Și pe o parte și pe alta dăm de 3 ori pentru că dacă dăm de mai multe sau de mai puține ori, nu ne mai taie drujba drept, adică o ia într-o parte mereu.
Acest ascuțit de lanț cu pila este cea mai simplă metodă și cea mai ieftină. Cam gata cu lanțul nostru, cu ascuțitul. Haideți să facem o mică probă așa, să vedeți cum taie acum. Un lanț care nu taie bine face rămăgușul foarte, foarte mărunt, adică foarte mic. Iar un lanț care taie bine și ascuțit bine face rămăgușul foarte mare. Cam asta este, dragi prieteni, cu ascuțitul lanțului la drujbă. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, un comentariu dacă vreți dumneavoastră. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!